Norocul meu a fost când a fost o decizie punctuală, adică n-am stat și gata, mă întorc în România. Eu, de fapt, am venit în România într-o vară, în 2016, în vacanță, într-o vacanță foarte lungă, pentru că îmi permiteam o vacanță de luni de zile. Și cumva a fost un lipici, așa, o vară aia în care se lucra la un proiect politic, după localele din iunie 2016, unde lumea era entuziasmată, că Nicușor Dan luase 30% la București, Postolache luase, nu știu, 15% la Iași, erau niște mișcări din astea locale și toată lumea vorbea, hai să, parlamentarele veneau în decembrie, hai să ridicăm un proiect național. Și eu eram foarte entuziasmată, hai că mă bag și eu în chestia asta. Și cumva m-a prins că nu știu, ca fluturile la lumină. Pentru că dacă ar fi fost o chestie de decizie punctuală, nu cred că eram capabilă să o iau. Să zic, băi, mă întorc în România. Era foarte greu să iei decizia asta. Dar cumva cred că dacă vii să stai în România, asta a fost abordarea mea. Am stat câteva luni și n-am mai putut să plec. Pentru că m-am antrenat aici în lucruri, am găsit lucruri de făcut, am găsit oameni foarte entuziași să ridice țara. A fost un moment, cred că, senzațional ăla în care a început. Și cred că ce s-a întâmplat după e totuși o mișcare politică și civică în paralel, care sper să dureze, adică să nu avem depresia asta că iarăși n-am făcut bine și să rămână doar un boost și atât. Da, și generația noastră a ieșuat din nou și trebuie să mai așteptăm 20 de ani. Știi că asta e povestea cu 96, cu CDR-ul. Sigur, da, toată generația de după Revoluție. În 2000 a câștigat Iliescu alegerile și am mai așteptat 20 de ani, din 96 în 2016, când am început noi chestia asta. Și eu sper că asta să nu mai se întâmple, adică să ridicăm că reușește USR-ul în politică, că vin alte partide noi, adică noi ca să înlocuim o întreagă clasă politică pe mentalitate comunistă, trebuie să ridicăm ca la companii, nu începe o companie și aia reușește. Trebuie să ridici mai multe companii, mai multe partide, mai multe mișcări și nu odată la o generație, odată la 20 de ani, știi? În fiecare an ar trebui să se întâmple ceva. Niște oameni ar trebui să zică, ne facem noi partid, ăilalți să zică, ne facem noi alt partid, adică să fie o efervescență, cum e în mediul antreprenorial, nu? Că sunt boosturi din astea, unde toată lumea își face un startup, toată lumea își face o firmă. Așa mi-ar plăcea în România, toată lumea să-și facă un partid, câte 3. Ca să le ridice, îți trebuie o mișcare mai mare. Și asta îmi doresc eu cumva să avem o mișcare continuă, să nu mai avem căderi din astea, că văd depresia apropo de